Majoritatea bărbaților peste 50 de ani cred că dacă beau mai multă apă, fac automat ceva bun pentru sănătatea lor. 8 pahare pe zi, hidratare constantă, așa e sănătos. Ai auzit asta de mii de ori, dar iată adevărul pe care nimeni nu ți-l spune. După 50 de ani, apa simplă nu mai este suficientă. Mai mult decât atât, dacă bei doar apă, s-ar putea să ratezi una dintre cele mai simple metode de a-ți recăpăta energia, circulația și vitalitatea generală. Pentru că hidratarea nu este același lucru cu circulația, iar circulația este baza tuturor funcțiilor care te fac să te simți viu. Pe măsură ce îmbătrânim, în corpul bărbaților se întâmplă ceva subtil, dar extrem de important. Nu este vorba doar despre testosteron sau metabolism. Este vorba despre o moleculă mică, ignorată de majoritatea, care controlează cât de tânăr sau de încetinit se simte corpul tău. Această moleculă se numește oxid nitric. Oxidul nitric este semnalul care spune vaselor tale de sânge să se relaxeze și să se deschidă. Când nivelurile sunt bune, sângele circulă ușor, inima muncește mai eficient, creierul primește oxigen suficient, mușchii se refac mai rapid. Energia apare natural, fără stimulente. Dar după 50 de ani, producția de oxid nitric poate scădea dramatic, uneori chiar și cu peste 50%. De aici apar senzațiile pe care mulți bărbați le recunosc: oboseală constantă, rezistență mai mică, recuperare lentă după efort, ceață mentală, lipsa acelei clarități și siguranțe de altădată. Și partea cea mai frustrantă este că nimeni nu explică de ce se întâmplă asta și ce poți face concret. Iar apa simplă, deși necesară, nu ajută deloc la refacerea oxidului nitric. Zero. Gândește-te la corpul tău ca la o fabrică. Apa ține luminile aprinse, dar fără materiile prime, liniile de producție stau pe loc. Exact asta se întâmplă în vasele tale de sânge. Sunt curate, sunt hidratate, dar nu mai primesc combustibilul necesar pentru a funcționa la capacitate maximă. Partea bună este că această situație poate fi schimbată, fără medicamente, fără proceduri invazive. Totul începe cu ceea ce adaugi în apă. Oxidul nitric este comutatorul care repornește vitalitatea. Când nivelurile cresc, vasele de sânge devin mai elastice, circulația se îmbunătățește, oxigenul ajunge mai ușor în țesuturi, iar corpul începe să se comporte mai tânăr. Nu este un efect psihologic, este biochimie pură. Primul ingredient esențial este sfecla roșie. Sfecla este extrem de bogată în nitrați naturali. Odată consumați, acești nitrați sunt transformați în oxid nitric în organism. Ce este special la sfeclă este că acest proces nu depinde foarte mult de vasele de sânge îmbătrânite. Practic, îi ofer corpului o scurtătură biologică. De aceea, mulți bărbați simt efectele relativ rapid. Mai multă energie, circulație mai bună, tensiune mai echilibrată. Un al doilea ingredient extrem de important este rodia. Dacă sfecla ajută la producerea oxidului nitric, rodia îl ajută să rămână activ mai mult timp. Antioxidanții puternici din rodie protejează oxidul nitric de degradare. Imaginează-ți că sfecla deschide robinetul, iar rodia menține apa curgând. Împreună, efectul este mult mai puternic decât separat. Al treilea element cheie este citrulina, un aminoacid prezent în mod natural în pepenele roșu. Citrulina este transformată în arginină, iar arginina este materia primă directă pentru producerea oxidului nitric. Spre deosebire de suplimentele cu arginină, care sunt slab absorbite, citrulina este mult mai eficientă și ajunge exact acolo unde este nevoie. Combinația dintre sfeclă, rodie și citrulină acționează pe mai multe căi simultan. Una stimulează producția de oxid nitric, alta îl protejează, iar a treia furnizează combustibilul necesar pentru a menține procesul activ. Rezultatul este o circulație mai bună, energie mai constantă și o stare generală de vitalitate care revine treptat. Secretul nu este perfecțiunea, ci consistența.
Bărbații care văd rezultate reale sunt cei care transformă acest obicei într-o rutină zilnică. Un pahar dimineața pentru a trezi circulația și opțional unul după amiaza pentru a preveni căderea de energie. Dacă simți că informațiile acestea ți-au oferit claritate și speranță, urmărește acest tip de conținut în continuare. Sunt informații practice, aplicabile, care chiar pot face diferența în viața de zi cu zi. Iar acum spune-mi în comentarii, care este primul lucru pe care l-ai schimba pentru a-ți susține energia și sănătatea după 50 de ani? Conversația începe de aici.